O mireasă a impus nuntașilor un set de reguli considerate din calea afară de iritante. Privit din afară, nu se poate să nu te umfle râsul. Jennifer Wilkinson este o mireasă în vârstă de 30 de ani din Peterburg, care a vrut ca nunta să fie impecabilă din toate punctele de vedere, după ce cu unia civilă nu a ieșit așa cum a visat. Tânăra a făcut un set de reguli foarte bine pus la punct. Aceasta este mândră de deciziile luate în ciuda faptului că au existat mai multe certuri și discuții aprinse cu familia și prietenii înainte de a păși în fața altarului. În plus, nu a ținut cont de partea materială. A vrut să aibă 3 petreceri, dintre care una numai alături de prietenele sale în Ibița, deși aceasta aventură a costat o mică avere. Al doilea eveniment a fost unul formal și al treilea a fost concentrat pe familie. Mireasa a refuzat să ajute la organizarea marelui eveniment cu o zi înainte de nuntă și le-a însărcinat pe domnișoarele de onoare să se ocupe de aranjarea meselor, a decorațiunilor și a servirii de șampanie. Niciunul dintre meseni nu a avut voie să consume mai mult de 3 băuturi pe parcursul petrecerii. Cavalerii de onoare au fost nevoiți să poarte doar pantofi de culoare maro. Unii dintre ei mi-au zis că nu au pantofi maro, dar nu m-a interesat. Le-am zis să roage pe cineva să le împrumute și să-mi arate neapărat cu ce se vor îmbrăca înainte, a mărturisit tânăra. Oaspeților li s-a interzis să poarte alb sau crem. Am spus oricui este îngrijorat de alegerea ținutei să-mi trimită fotografii pentru aprobare, a mai spus Jennifer, care a fost considerată de internauți cea mai strictă mireasă. Din păcate, această situație s-a terminat cu o ceartă cu una dintre prietenele sale, despre care spune că avea o rochie vulgară și chiar i-a interzis să o poarte la eveniment. Acum, cele două au ales să nu-și mai vorbească. Printre regulile stricte impuse de mireasă la propria nuntă, se mai numără și faptul că mesenii nu au avut voie să vină la petrecere însoțiți de copii. Cei care nu s-au conformat au fost în cele din urmă tăiați de pe listă. Nu veni însoțit decât cu partenerul cu care ești căsătorit. Este o altă solicitare de atinere în ziua marelui eveniment. La ceremonia de la biserică au luat parte 70 de persoane și la restaurant au ajuns 60 de petrecăreți. Mesenilor li s-a interzis să-și folosească telefoanele mobile în timpul nunții și nimeni nu a avut voie să posteze imagini pe social media timp de 24 de ore. Mireasa a vrut ca primele fotografii din mediul online să fie unele profesionale alese chiar de ea. E o șansă rară ca o femeie să poată străluci în adevăratul sens al cuvântului. Ce e în neregulă să-ți dorești ca acesta să fie marele tău moment? Dar a funcționat, deoarece totul a mers perfect. A fost nunta visurilor mele. Am cheltuit 10.000 de lire, a încheiat Jennifer. Relatează știri de Cluj.ro.